Bună ziua, doamnelor și domnilor, sunt Lăcrămioara Pralea, bine v-am regăsit la Sănătate înainte de toate, emisiunea care vine în ajutorul problemelor dumneavoastră de sănătate cu sfaturi utile, sfaturi venite de la cei mai buni medici clasici, dar și cei mai buni naturiști. Dragii mei, după cum bine știți, emisiunea noastră este împărțită în două părți, iar astăzi, în prima parte a emisiunii, vom dezbate un subiect destul de interesant, subiect care sunt sigură că vă va capta atenția și vă va pune pe gânduri în sensul pozitiv. Este vorba despre hidrocolonoterapie, una dintre cele mai eficiente metode de detoxifiere, dar și de înfrumusețare. Ce este mai exact hidrocolonoterapia, de când datează aceasta, dar și când este momentul să apelăm la ea, ne va spune invitatul meu de astăzi, invitat care nu este pentru prima dată aici la noi și care îmi face o deosebită plăcere să vi-l prezint, fiindcă este un titan în dermatologie, un medic ce își face meseria cu mare drag, așa că, doamnelor și domnilor, este vorba de domnul general, profesor doctor Ioan Nedelcu, medic primar dermatolog. Bună ziua, domnule profesor, bine ați revenit la Sănătate înainte de toate. Bine v-am regăsit pe dumneavoastră și telespectatorii dumneavoastră. Îmi face mare bucurie și plăcere să fiu de fiecare dată prezent la invitația dumneavoastră. Și noi ne bucurăm, domnule profesor, că deși sunteți un doctor foarte ocupat, dumneavoastră vă faceți timp atunci când vă invităm aici la noi. Practic nu ne refuzați niciodată, iar acest lucru nu poate decât să ne bucure. Cu multă plăcere, voi fi prezent de fiecare dată. Domnule profesor Ioan Nedelcu, ce este hidrocolonoterapia și de când datează aceasta? În urmă cu aproximativ 20 de ani, în America, făcea furori o tehnică de înfrumusețare, inițial a fost botezată frumusețea de la Hollywood, la care apelau vedetele înainte de a urca pe covorul roșu. Toată lumea se întreba care este minunea minunilor, în ce constă această tehnică ținută relativ secret, până când în final s-a aflat că, de fapt, era o tehnică prin care se obținea o curățare a colonului. Colonul este acel segment al intestinului nostru, numit și intestin gros, care începe în partea dreaptă, imediat suficat, ascensionează, trece orizontal pe suficat, stomac, splină, se curbează, devine descendent, apoi are o nouă cută, se așează pe peretele bazinului și apoi este sigmoidul și rectul care duc la evacuarea rezidurilor metabolice. Toată lumea, toți cei cu care stăm de vorbă, sunt convinși că această bucată de intestin este un ceva de care nu avem mare nevoie, mai ales că jumătatea lui, în evoluție filogenetică, s-a atrofiat în mod spontan și a ajuns la un nimic, acel apendic, care în loc să ne facă ceva bine, de fapt ne face rău, pentru că se inflamează și foarte mulți dintre noi, această jumătate atrofiată de intestin gros numită apendic, am scăpat de aia printr-o manevră chirurgicală. Deși lucrurile nu stau chiar așa. Trebuie să știți că intestinul gros are extrem de importante funcții în echilibrarea întregului nostru organism. Întâi și întâi de toate, nu este numai un depozit de gunoaie, așa cum îl percepem cu toții, în care gunoaiele metabolice stau un timp până ce sunt evacuate. Nu este adevărat. Este o zonă în care se desăvârșește metabolismul, este o zonă în care există o cantitate foarte mare de microbi, iar acești microbi pot să ne facă atât bine cât și rău. Ne fac bine prin anumite substanțe pe care ni le secretă și ne pun la dispoziție și pe care organismul nostru nu le poate fabrica și ne fac rău prin anumite toxine atunci când flora normală se dezechilibrează. Așadar, colonul are funcții multiple de depozit pasager pe care știm cu toții, o extrem de importantă funcție metabolică, o extrem de importantă funcție de detoxifiere și, în ultimă instanță, să nu uităm și de echilibrarea a echilibrului hidroelectrolitic, adică apa și sărurile, ionii pe care îi ingerăm. Colonul are o importantă funcție în această reglare. Mult timp, oamenii n-au fost conștienți de faptul că acest
adaos la tubul nostru digestiv, adaos terminal, are funcții atât de importante. Până când s-a constatat că cei care aveau tulburări de evacuare a conținutului intestinal final, constipația, pe care mai ales fetele, dar și băieții suferea, făceau tot felul de boli. Cei care erau constipați acuzau lipsă de energie, dureri de cap, tonus prost, deranj la lumina puternică, toleranță mai proastă la frig, ca să nu mai punem la scoteală că nu dădea un randament fizic, intelectual, nu avea putere de concentrație, nu avea putere de memorizare, iar de cele foarte multe ori, abdomenul lor era balonat, cu meteorism, uneori cu crampe, cu disconfort, la care se mai adăuga încă un ceva, evident, aceea că ne intoxicăm din propriul nostru colon. Să vă pun o întrebare. Cum ați reacționa, dumneavoastră sau oricare dintre cei care ne ascultă în acest moment, dacă ar afla că un prieten foarte bun, în fiecare zi, îi pune câte o picătură de otravă în mâncare și că această otravă se adună câte un pic, consumând din rezervele biologice care ne-am născut, până când apare starea de boală. De la nivel cerebral, cardiac, plămâni, ficat și așa mai departe. Cum ați reacționa? Evident că ați fi revoltată și ați face un ceva ca să puneți acest prieten care s-au brăznicit la punct, nu? Cam aceasta e situația cu colonul nostru. Colonul nostru este un prieten foarte apropiat dacă știm cum să managerăm și devine un dușman viclean care ne generează boală în domeniile de care am vorbit și în alte domenii. Apropo de alte domenii, eu fiind dermatolog, unul dintre domeniile de suferință importantă în disfuncția colonului îl reprezintă pielea. Atunci când suntem constipați, pielea noastră este urâtă, este ternă, n-are strălucire, n-are energie, face acnee, busturile acelea urâte, face cicatrici mai ușor, face pete pigmentare. Iată numai câteva din manifestările. Tot un colon constipat pe piele mai generează și alte manifestări. În primul rând, manifestările de tip alergic. Ba urticarie, ba mâncărime, ba pete roșii, ba chiar eczeme. Deci toate acestea influențează reacțiile alergice. Să nu spunem însă că influențează nu numai pielea, influențează și alte structuri de tip epitelial, așa cum ar fi plămânii, adică o bronșită alergică, un astm, sunt negativ influențate de un disconfort și dismicrobism la nivelul colonului cu constipație. Sună din ce în ce mai interesant. S-a constatat, ca să revenim la adevărul istoric, că în acele vedete care apelau la clisme foarte înalte, cu curățarea cât mai bună a colonului, înainte de a se duce pe covorul roșu, dintr-o dată se simțeau foarte bine pentru că se eliminau toxinele din colon. Mintea devenea brici, strălucea pentru că avea energie, nu mai era intoxicată. Tenul devenea frumos, strălucitor, aveau rezistență fizică și colac peste pupăză, în urma unui număr de 6 până la 10 ședințe de hidrocolonoterapie, mai pierdeau și vreo 10-11 kg în greutate, adică burtica lor devenea suplă, aplatizată și permitea să se poarte o rochiță strânsă ca să facă talia de viespe de care toate fetele sunt foarte mândre. Uite așa, treptat s-a născut frumusețea de la Hollywood, care constă în curățarea înaltă a colonului de la partea terminală, rect, sigmoid, colon ascendent, colon descendent, ori transvers și descendent până la nivelul cecului. Inițial se foloseau aparate mai puțin sofisticate, în timp aceste aparate care permit tehnica de hidrocolonoterapie au devenit din ce în ce mai sofisticate, pentru că din domeniul frumosului s-a constatat că această curățare a colonului aduce beneficii într-o multitudine de situații de patologie clinică, situații pe care nu prea puteam să le controlăm, să le rezolvăm cu tratamentele clasice. Și atunci, inginerii, împreună cu doctorii, s-au pus și au imaginat aparate care să realizeze această curățare a colonului de către flora neadecvată, de către paraziții. Apropo, cred că, nu știu dacă v-am spus cu altă ocazie, eram în urmă cu câțiva ani la un curs la Paris și a venit acolo să ne țină un curs unul dintre cei mai mari parazitologi ai Europei și vă mărturisesc că m-am simțit vinovat și m-am făcut mic, răpându-mi obrazul de rușine când a afirmat că dintre pacienții
care vin din toată lumea în clinica lui, românii sunt cei mai contaminați cu paraziți în tubul digestiv. Acești paraziți din tubul digestiv pot fi curățați și îndepărtați prin tehnica de hidrocolonoterapie, cu condiția să dispui, așa cum spuneam, de un aparat de foarte bună calitate. Pentru că, pe măsură ce timpul a trecut, de la aparatele rudimentare, s-au construit aparate înalt tehnologizate, digitalizate, care controlează temperatura cu care se introduce lichidul de spălare în colon, presiunea cu care se introduce, durata timpului care se introduce, momentul în care trebuie să se comande valvele care să permită evacuarea conținutului din intestinul gros și care să permită în același timp, la sfârșitul acestei ședințe de curățare, să se introducă și substanțe terapeutice. Este așa terapie cum era vechea terapie prin clisme, acum se face la sfârșitul hidrocolonoterapiei și putem introduce substanțe extrase de plante, de la grapefruit, de pildă, ca să dau un exemplu, sau alte extrase din plante. Putem introduce ozonoterapia de care am discutat cu alte ocazii și care are atât de multe efecte benefice asupra organismului. Iată numai câteva modalități prin care hidrocolonoterapia poate fi făcută independent sau asociată cu alte terapii, de așa manieră încât să obținem o situație clinică favorabilă pentru pacientul nostru. În concluzie, hidrocolonoterapia este o tehnică de tratament inventată în Statele Unite aproape 20 de ani, cu istoria pe care v-am povestit-o, care în acest moment a devenit dintr-o tehnică de frumusețe, o tehnică de tratament pentru o mulțime de suferințe, dintre care multe am vorbit despre ele, dar și foarte multe despre care n-am vorbit. Această tehnică permite, așa cum spuneam, utilizând cantități mari de lichide, ca în 30-45 de minute să obținem o curățare de bună calitate a colonului, iar această curățare a colonului, pe lângă o echilibrare a funcțiilor metabolice, neuropsihice, reducerea reacțiilor alergice, reducerea suferințelor cutanate de la acne, tern, psoriazis, eczeme și urticare, ne mai ajută la ceva, și anume face profilaxia cancerului de colon. S-a constatat că oamenii care au constipație sau care sunt mari amatori de a mânca proteine sub formă de carne, mai ales carnea roșie, au un risc mult mai crescut decât ceilalți care mănâncă și multe vegetale și salate de a face cancer de colon. Utilizând tehnica de hidrocolonoterapie se face o profilaxie a apariției cancerului de colon la cei care au constipație, dar și la cei care au în istoria lor familială cazuri de cancere de tub digestiv și mai ales cancer de colon. Domnule profesor, ne-a zis că o ședință de hidrocolonoterapie durează cam 35-40 de minute, dar înainte de această ședință trebuie să mergem la un medic să ne spună dacă ne este indicată hidrocolonoterapia și dacă zice că da, cum trebuie să ne pregătim? E o pregătire anume, nu știu, trebuie să mâncăm anumite alimente, să le evităm pe altele? Hidrocolonoterapia poate fi accesată de cineva care nu are o stare de patologie și care dorește să mențină un tonus fizic și psihic adecvat, dar poate fi și recomandată de către medicul specialist pentru echilibrarea unei anume patologii. Indiferent că este recomandată de medicul specialist pentru patologie digestivă, respiratorie, imunologică, alergică, reumatologică sau neuropsihică, sau pacientul dorește din proprie inițiativă să aibă o stare de tonus foarte bun, hidrocolonoterapia nu va fi pusă în practică decât după ce un medic specializat în hidrocolonoterapie consultă pacientul, află care este starea lui generală de sănătate, ce patologie adiacentă are, cum sunt analizele recente, ce medicamente ia. Și, în urma acestui consult, medicul specializat în hidrocolonoterapie dă verdictul: da, se poate, sau nu, nu se poate, pentru că există situații de patologie care nu permit efectuarea hidrocolonoterapiei. De pildă, existența unor hemoroizi extrem de importanți aflați în criză dureroasă. Nu se poate introduce dispozitivul pentru curățarea colonului. O situație cu un pacient aflat post-intervenție chirurgicală pe sfera terminală a intestinului nostru.
corpul nu va putea beneficia de hidrocolonoterapie, pentru că sunt cicatrici proaspete. O doamnă aflată la ciclu, evident că nu va beneficia de hidrocolonoterapie. Patologia care predispune la tratamente care să facă o coagulare mai lentă a sângelui și dacă sunt sângerări pe zona respectivă. O fisură anală, de pildă, iarăși nu va beneficia. Pacientul care are polipi excesiv de mari nu va beneficia de hidrocolonoterapie. Întâi se face tratamentul polipilor și apoi se analizează oportunitatea hidrocolonoterapie. Deci este vorba de o tehnică de tratament medical care are indicații și contraindicații și pe care numai medicul profilat și antrenat pentru hidrocolonoterapie poate să o indice. În momentul în care, în urma consultului efectuat de medicul profilat pe hidrocolonoterapie, verdictul este da, puteți face hidrocolonoterapie, atunci pacientul primește și indicațiile de conduită. Aceste indicații au două compartimente. Compartimentul de conduită înainte de hidrocolonoterapie și comportamentul de conduită după efectuarea hidrocolonoterapie. Înainte de hidrocolonoterapie, este bine ca pacientul să evite ingestia de alimente care să predispună la fermentații, la flatulență excesivă. De asemenea, la alimente foarte bogate în proteine, mai ales în diverse forme de carne. Se recomandă de obicei ca ultima masă să fie în cursul dimineții și, dacă se poate, minimum 4 ore între ultima masă și momentul efectuării hidrocolonoterapiei. De asemenea, este bine să avem în vedere că o hidrocolonoterapie prin curățarea înaltă a colonului poate nu numai să îndepărteze toxine, dar poate să îndepărteze și o serie de ioni care sunt benefici, așa cum ar fi de pildă potasiul. Și atunci trebuie să știe că medicul care face hidrocolonoterapie va recomanda pacientului o terapie cu potasiu, diverse preparate comerciale de potasiu și dozele stabilește doctorul în funcție de nevoile pacientului. Și mai trebuie să facem un lucru. Fiecare dintre noi a constatat că dacă face curățenie pe un colț din strada pe care locuiește, a făcut curățenie și n-a pus nimic pe locul în care a făcut curățenie, nu peste mult timp cineva trece pe acolo și aruncă un gunoi în zona în care a făcut curățenie. Cam același lucru se întâmplă și în interiorul universului mic pe care reprezintă o ființă vie. Și mă refer la colonul nostru. Oricât l-am curățat eu, dacă n-aș pune în loc floră sănătoasă, în timp tot flora rea se va dezvolta. Și atunci avem grijă să însămânțăm cu floră sănătoasă tubul digestiv. Această floră sănătoasă poate să fie din probiotice sau poate să fie din administrarea de anumite secvențe de iaurturi sau produse care să-mi aducă lactobacil de diverse forme care să îmi genereze o floră sănătoasă în tubul digestiv. Prin hidrocolonoterapie, domnule profesor Ioan Nedelcu, se spală întregul intestin gros sau acesta se spală până la un anumit nivel cu acele substanțe? La prima ședință nu o să putem spăla în totalitate intestinul gros. Foarte bine se spală o porțiune dinspre partea terminală a intestinului gros. Prin repetiție, nivelul de curățare ascensionează, iar la a 10-a ședință ajungem chiar până la nivelul locului de unde începe intestinul gros, așa numita structură numită cec. Așa a fost botezat compartimentul de debut al intestinului gros de către anatomiștii vechi. Trebuie să știți un lucru despre care n-am vorbit. Alimentele pe care noi le ingerăm se metabolizează, trec de la nivelul cavității bucale, ajung în stomac, ajung în intestinul subțire, la fiecare din zonele acestea se adaugă enzime, se adaugă sucurile digestive, se absorb, mai ales la nivelul intestinului subțire, componentele de care avem nevoie, iar rezidurile care rămân sunt supuse în continuare unei metabolizări. Principalele sunt metabolizările pe linie de fermentație și pe linie de putreziciune. Și apar tot felul de substanțe, cum ar fi putresceinele, cadaverinele, care ne intoxică. Trebuie să știm că pe măsură ce intestinul gros se intoxică el însuși cu toxinele pe care le produc microbii de acolo, funcția lui de motilitate, de contractilitate, de eliminare a depozitelor de rezidu scade. Scade puterea, ca și un om care îmbătrânește sau un om care îl intoxic printr-o boală. Și atunci, rezidurile acestea metabolice
stagnând, se deshidratează și uneori generează adevărate fecaloame, adevărate pietroaie. Aceste pietroaie, dacă le vedem un pic mai, să spunem, mai artistic, putem să le numim că sunt adevărate cazemate pietrificate, în care microbii se ascund și din care secretă toxine, din care trag în noi cu otravă. Pe măsură ce se fac ședințele de hidrocolonoterapie, lichidele introduse vor înmuia aceste cazemate, aceste fecaloame, le vor fărâmița și le vor permite eliminarea din tubul digestiv, odată cu microbii și cu paraziții conținuți. Deci nu pot în prima ședință să curăț până la nivelul cecului, pentru că aceste cazemate, fecaloame, nu-mi permit să se ajungă cu substanța activă până la nivel. De aceea sunt necesare 6 până la 10 ședințe efectuate. Ritmul ideal este cam de 2 ședințe pe săptămână, dar se pot face și o dată pe săptămână, depinde de patologia pentru care este recomandată această procedură. Aceste proceduri, domnule doctor, nu vor face intestinul mai leneș? Nu, pentru că intestinul nostru scapă deodată de un balast care este legat de picioarele lui, acele fecaloame și pe de o parte, pe de altă parte, scapă de toxinele pe care microbii și paraziții care rămăseseră ascunși în aceste cazemate pietrificate le produceau și care intoxicau funcția propriului meu colon. Deci, mă detoxific, mă ușurez, până la 11 kg. Aceste 11 kg sunt din rezidurile care s-au pietrificat și din microbii de proastă calitate care am acolo. Deci, în urma hidrocolonoterapiei voi avea mai multă energie și se va relua funcția de motilitate normală a intestinului gros și nu mai gros, a intestinului general. Dar nu există riscul, domnule profesor, ca să fim alergici, să spunem, la substanțele cu care este spălat intestinul? În imensa majoritatea cazurilor se folosește apă la temperatura corpului, care este concordantă cu ceea ce noi am programat acolo pe sistemul digitalizat al dispozitivului de hidrocolonoterapie. Deci, la apă puțin sunt alergici. La substanțele care le punem pe lângă? Înainte de a hotărî administrarea de terapie cu clorofil, așa cum spuneam, generic se vorbește, are loc o discuție între pacient și medicul specializat în hidrocolonoterapie și în urma acestei discuții medicul află dacă pacientul tolerează substanțele pe care dorește să le propună pentru a face tratament. Mă refer la diverse extracte de plante, pentru că dacă e vorba să vorbim de ozon, ozonul practic este lipsit de toxicitate, este lipsit de a produce alergie, lipsit de toxicitate în sensul administrării pe colon, pentru că dacă l-am administrat de pildă prin insuflație bucală, l-am trage în plămâni, ar avea efect toxic pe plămâni. Deci, de aceea spuneam, hidrocolonoterapia este o metodă de tratament și ca orice metodă de tratament trebuie prescrisă, are indicații, are contraindicații și trebuie urmărită de medic și de personalul specializat în efectuarea acestei tehnologii. Cineva vă întreabă, domnule profesor Ioan Nedelcu, care este diferența dintre hidrocolonoterapie și clismă? Clisma folosește o cantitate mică de lichid, 1 litru, 1 litru și jumătate, în care se mai poate pune eventual și o spumă de săpun care să... Acest litru, litru și jumătate golește rectul, adică porțiunea terminală a intestinului gros. Spuneam la început, colonul are zona de cec, colon ascendent, colon transvers, colon descendent, sigmoid și rect. Deci, printr-o clismă, pot eventual să golesc partea terminală, și anume rectul, de materiile fecale care au fost acolo. Mai sus, clisma nu pătrunde. Ca să pătrund mai sus, am nevoie de acest dispozitiv care să acționeze, cunoscându-se pe baza studiilor făcute, presiunile care sunt la nivelul colonului și acest dispozitiv să-mi permită ca eu să introduc fluxul de lichid în raport de presiunile fiziologice, pentru că dacă voi pune un flux de lichid cu o presiune foarte mare, o să am durere. Deci, problema pare simplă și nu trebuie să bagatelizăm și nici nu trebuie să o luăm în derâdere. Clisma e clismă, o poți face acasă, îți golește rectul acei 10-12 cm în care ai bolusul fecal pe care le elimini ideal în fiecare dimineață, dacă ești constipat nu le elimini,
în timp ce hidrocolonoterapia spală în totalitate intestinul gros, nu numai bucățica terminală a sa. În timpul unei ședințe de hidrocolonoterapie, pe lângă, mă gândesc că oarecum simțim o stare așa de disconfort, mai ales la primele ședințe, în afară de această stare de disconfort, simțim și durere? Și mă gândesc că cu timpul, la a treia, a patra ședință, această durere poate să dispară? Un aparat de calitate va permite introducerea lichidului fără să facă distensie brutală, fără durere. Se apreciază că o ședință de hidrocolonoterapie făcută de o echipă antrenată și cu un aparat perfecționat are echivalența unui duș plăcut pe dinăuntru. Deci nu trebuie să ai durere, nu trebuie să ai crampe, nu trebuie să te simți rău, iar la sfârșitul ședinței să ai senzații de ușurare și de energizare. Deci depinde și de tehnică, depinde de aparatul care a fost folosit. Deci trebuie să mai lucrăm la jenă. La jenă. Trebuie să lucrăm la jenă. Așa este natura omului. De obicei la aceste metode nu ne simțim tocmai bine, dar după 2-3 ședințe presupun că totul reintră normal, mai ales dacă avem și o relație așa mai cu doctorița sau doctorul care îți face acest procedeu, nu mai ai de ce să te simți stânjenit. Dar după ce facem ședința, e posibil, domnule profesor Ioan Nedoielcu, să simțim anumite crampe abdominale? Cumva ne-a fost deranjat? Nu, fiziologia colonului este un pic mai complexă. Vorbeam la un moment dat de pierdere de potasiu. Dacă pierd potasiu, pot avea crampe. Și de aceea am spus că medicul, în consultul inițial, va prescrie pacientului administrarea de potasiu care să prevadă apariția acestor crampe și însămânțarea cu floră sănătoasă, administrând probiotice sau o anume dietă care să favorizeze însămânțarea și menținerea dietei sănătoase. De aceea am spus că este vorba de o tehnică de tratament medical și care această tehnică trebuie să fie indicată de un medic specialist și efectuată de o echipă antrenată și specializată în domeniul respectiv. Până în acest moment, dacă s-a dat o indicație corectă de tratament, evident că nu vor fi efecte secundare. Dar dacă se presupune că pacientul meu a suferit o intervenție chirurgicală la nivelul rectului sau la nivelul abdomenului inferior și acolo a avut o evoluție mai postoperatorie mai dificilă, au apărut bride, au apărut tot felul de structuri care îmi comprimă și îmi îngustează lumenul intestinului gros, iar eu nu știu treaba aceasta, pentru că nu sunt specializat și mă apuc și introduc cu foarte mare presiune lichidul în colon, sigur că dacă pacientul meu va avea durere. Deci, iară spunem, hidrocolonoterapia, ca orice metodă terapeutică, este prescrisă de un medic specializat și se efectuează numai după ce pacientul este supus la un consult din partea medicului și echipei antrenate și specializate în această procedură, tocmai pentru, pe de-o parte, a da confort pacientului, a da eficiență procedurii și a evita riscurile atât pentru pacient cât și pentru echipă, pentru că toată lumea este interesată să facă bine pacientului, nu să facă rău. Și atunci trebuie respectate indicațiile și contraindicațiile pentru procedură. Aceste ședințe de hidrocolonoterapie, de câte ori se pot repeta pe an? Să spunem că am făcut un set de 6-8 ședințe, am fost foarte mulțumiți, am văzut atât interior cât și exterior că radiem. După cât timp putem să mai facem sau dacă nu mai putem? Marea majoritate a centrelor specializate în hidrocolonoterapie recomandă 2 cure pe an. Există însă și situații în care se ajunge la 4 cure pe an. Este vorba de o constipație cronică, rebelă, cu risc mare de cancer de colon și aici se recomandă 4 cure pe an. Deci totul depinde de indicația pentru care hidrocolonoterapia a fost pusă ca terapie și, evident, de starea pacientului. Dar, grosomodo, 2 cure pe an sunt suficiente. Hidrocolonoterapia se adresează persoanelor peste 18 ani? În general, hidrocolonoterapia, ca orice metodă
semi-invazivă, trebuie să ai un acord din partea pacientului. Un pacient până la vârsta de 18 ani este sub tutelă, adică părintele sau o altă persoană matură, conform legislației din România, trebuie să accepte riscurile și efectele benefice ale terapiei. Practic, noi facem un acord informat pentru pacient, conform legislației în vigoare, în care sunt trecute efectele benefice, se descrie efectuarea procedurii și potențiale efecte secundare, indicații, contraindicații pentru procedură, pentru că așa este corect. Sunt cazuri de patologii în care se face și hidrocolonoterapie la copii. Copilul cu vârstă suficient de mare încât să-l ai cooperant, de obicei după 12 ani. Există dispozitive pentru efectuarea hidrocolonoterapie concepute special pentru hidrocolonoterapia la copii. Deci, practic, cu anumite măsuri de precauțiune, putem face hidrocolonoterapie și la copii de la o anume vârstă, adică de la vârsta la care poți coopera cu copilul. Dar, în imensa majoritatea cazurilor, noi credem că adultul este singurul în măsură să decidă pentru el însuși și pentru un copil numai în situații în care, să spunem, viața lui este pusă în primejdie dacă nu face o asemenea procedură, ceea ce este rar de întâmplat. Deci nu există, domnule profesor, riscul de perforare a pereților abdominali sau, nu știu, alte complicații ce-și imaginează lumea în general? Știți că nu toți suntem deschiși la această procedură. Vrem să ne simțim mai bine, vrem să ne rezolvăm problemele, dar câteodată stăm așa cu frica în sân, cum se zice. Procedura efectuată într-o structură în care există personal antrenat, în care există medic care să supravegheze procedura sau chiar să efectueze și în care există aparate de hidrocolonoterapie performante, ar trebui să nu asume niciun risc pentru pacient. Deci, să avem indicație corectă, să avem medic specializat care să consulte pacientul înainte de începerea procedurii și pe timpul procedurii, să avem echipa antrenată în efectuarea procedurii și să avem și un aparat de calitate. Dacă îndeplinesc aceste 4 condiții, pacientul nu are de ce să-și facă griji. Să mergem și la un centru serios, domnule profesor, să știm să alegem. O doamnă din București ne spune că are ulcer și acnee tardivă și vă întreabă dacă în situația dânsei este recomandată hidrocolonoterapia și dacă da, de câte ședințe are nevoie ca să-i treacă acneea. Existența ulcerului gastric, presupun că este ulcer la stomac, ulcer gastric, nu contraindică hidrocolonoterapia. Hidrocolonoterapia acționează la capătul diametral opus al intestinului, al tubului nostru digestiv. În general, se fac cure de 10-12 ședințe, minimum 6, maxim 12 ședințe pe o cură. Intervalul dintre 2 ședințe este cam de 3 zile sau chiar de 7 zile în funcție de patologie. Revenind la capitolul acnei, hidrocolonoterapia este o tehnică de ameliorare a situației, dar având în vedere că această acnee este o patologie un pic mai complexă, în care bicirea glandelor sebacee să producă sebul în exces se realizează prin stres, prin dietă, prin hormonii personali, mai ales ovarul micropolichistic la fete sau terapia hormonală, fie diverse terapii hormonale pentru patologie endocrine, fie tinerii care vor să facă mușchiuleți, fac fitness, se duc la sală și iau și hormoni, testosteron, ca să facă mușchiuleți, fac și acnee în același timp. Sunt și cazuri speciale de acnee, de pildă acnea notătorilor, clorul din bazine favorizează acnea. Cazuri speciale de acnee la cei care manevrează produse din industria petrolieră. Și se mai adaugă ceva, deci am zis dietă, stres, hormonii personali, predispoziția genetică. Deci, etiologia patogeniei
și patogenia acnei este un pic mai complicată. Cu hidrocolonoterapie acționăm numai pe unul dintre aceste componente, și anume pe componenta digestivă. Colonul, detoxifiere și eventual dietă, pentru că medicul va de dietă. Mai rămân celelalte 3 mecanisme și trebuie ca pacienta noastră să beneficieze de un consult de specialitate, în cadrul căruia să se constate cât de mult sunt implicate și celelalte mecanisme, pentru că dacă pun doar 3 roți la o mașină care trebuie să aibă 4 roți, nu o să meargă. Doamna Alina, o altă telespectatoare din Buzău care ne privește, vă întreabă, domnule profesor Ioan Nedelcu, dacă în cazul celulitei această metodă are rezultate, acum că tot vine, domnule profesor, vremea frumoasă și vrem să scăpăm de kilogramele în plus de celulită, suntem predispuse să facem orice ca să scăpăm de această coajă de portocală. Prin detoxifiere, prin echilibrarea metabolismului hidroelectrolitic, evident că hidrocolonoterapia ajută în celulită. Mai ajută și în ameliorarea cearcănelor. Mai ajută și la reducerea fluxului de sebum pentru dermatita seboroică de la nivelul feței sau periparoasa capului. Mai ajută și la cei care au un miros foarte puțin agreabil din cavitatea bucală, pentru că echilibrând flora și detoxifiind, dintr-o dată și însămânțând o floră sănătoasă, dintr-o dată se schimbă microbismul. Așadar, și celulita și depozitele de grăsime sunt benefic influențate. Vă spuneam că în urma unei cure de 10-12 ședințe de hidrocolonoterapie se pierd până la 10-11 kg, iar această pierdere este nu numai din flora și din fecalele care s-au pierificat în colonul nostru, ci și din drenarea limfatică, deci lichidiană, pe care o avem în piele și în grăsime și care generează aspectul de celulită. Și o ultimă întrebare, domnule profesor, fiindcă nu mai avem timp și îmi răspundeți în 10 secunde, domnule profesor. Domnul Iulian ne spune că are o stare de constipație aproape permanentă, iar laxativele nu-și mai fac efectul, dar în același timp ne spune că mama sa a fost operată de cancer la colon. Și vă întreabă, având în vedere problemele mamei sale, e bine să facă aceste ședințe de hidrocolonoterapie? Are indicație majoră pentru hidrocolonoterapie, pentru că genetic are gena oncogenă pentru cancerul de colon, în structura sa genetică, vezi mama care are cancer de colon, și are și constipație cronică, care constipația însăși predispune la cancer de colon. Deci, pentru profilaxia cancerului de colon în această situație, componentă genetică cu predispoziție spre cancer de colon și constipație cronică, este obligatoriu și hidrocolonoterapia. Domnule profesor Ioan Nedelcu, vă mulțumesc din suflet că ați fost astăzi alături de noi, dar vă mulțumesc și pentru informațiile